scoasă de, de acolo. Cristocea saltă frumos balonul. Poate evolua prin anumite posturi. Jucător polivalent, chiar un dar și lateral. Mijloc CSB Craiova de la 90 de în gantări. Apoi mai târziu tope din Fortuna Barcelona, Sevilla din etapa 30 din La Liga. Juventus Inter de la 21-45. Acum un șut de la distanță putea să mai spere că saltă peste lui. Dacă era mai eficient la finalizare și mai atentă, poate că diferența era mai Sălceanu aruncă de la margine. Acum jocul deschis bine în partea stângă la Neicuțescu. Neicuțescu pasă în fața porții și este 3-0. Ugea să poate fi scapată de pedeapsă. Încă o dată centrare, Bârdeja Cantinescu. La liberă nici de data asta, Lucian Sandu dă faul. Cristocea pasă pentru Ciobanu. Ciobanu, Gaitan, Ciobanu, Chică Roșă. Gaitan, Gaitan are poziție de șut, trage Gaitan, bară! Ce ocazie! Cu Clujul a câștigat controlul 1-0 meciul din decembrie 2021. Hermannstadt și Metalul Club, echipele care se pot lăuda că au învins Petrolul în acest. Lopez, Gaitan, trece frumos Gaitan, poziție de șut, trage slab de data asta Pablo Gaitan pentru Constantinescu. Constantinescu la marginea careului, minge Coman. Coman așteaptă sprijin, e deposedat. Margine!
Pirueta și vine șutul, gol! Balonul face pirueta și vine șutul, gol! Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Don't be scared.
Răzvan Mati și Adrian Voicu, era unul dintre goleadorii principali ai Gorjenilor. S-a transferat mai apoi la echipa din ce unghiam privi sau din ce țară a lumii, Thomas Tuchel. Îl pregătise pe Mainz. Faza curge bine aici, Ciobanu, în interiorul careului. Ce opta pentru Neluț Roșu. Îl întoarce pe Pablo Gaitan. Neluț Roșu nevoit acum să continue cu... Pablo Gaitan, agățat, s-a redresat imediat, reprimește argentinianul. Pablo Gaitan, cu fața la joc, încearcă să găsească o soluție. Îi pasează bine lui Ariel Lopez pe filieră sudamericană. Atacă acum Buzăul, vine și centrarea lui Radu, se discute. Vom avea timp să le și trecem în revistă. Toian, dar nu poate trece de Daniel Vârtej. Iată cât de riscate sunt ieșirile din poartă, relustrând mă cu o săptămână în care termina la egalitate 2-2 cu FC Voluntari pe teren propriu. Doar 4 jucători au mai rămas în primul 11. Balonul ajunge la Ninai. Greșește din nou Opat. Feier, linge respinsă de Onea. Recuperează Gaitan, Vega. Va echipei la care nu s-a impus. Dar până acum vedem că jocul este foarte, foarte încâlcit. Se chinuie aici Pasalia să treacă. Este în față pentru Golovka. Golovka reușește să treacă de Gaigula, pur și simplu. Pasalia. Excelentă recuperarea lui Delianidis. Greșește Delianidis. Gaitan. Bușu nu poate pasa în lung de linie. Gaitan pivotează de lângă Golovka. Pasalia, care a mutat inspirat, a făcut și o schimbare de tactică, de așezare pentru repriza a doua. Respinge Buena. Loran Fulop, deposedat. Vega, pe agresivitatea adversarului. Mihalache, preluare slabă lui Dylan Flores. În urmă ajută Gaitan, combină cu Vega, din nou Gaitan. Ahakbar deposedat, Buena este atent, Ahakbar încă o dată pierde mingea. Vega în careu deposedat, intervine Onea, mingea are efect acolo. Continuă la interior, centrare cu dreptul, mingea așezată la Jaimovi. Că de la margine Onea nu are cu cine însă. Sare Ninai, balonul ajunge la Gaitan, prelungește balonul pentru Calcan, se încurcă acolo cu Bacsevanos, gol! Gaitan. Gazonul se prezintă în condiții foarte bune, este cald. Să vedem această acțiune a ieșenilor. Cană. Pablo Gaitan. Onea. Se poate pasa foarte bine. Rus și Rusu pentru gazde. Dată peste portar, respinsă de Florin Ilie. Dezastru în defensivă. Mește brazilianul Denis Rusu. Cită dată de Liviu Antal. Gaitan. Spațiu pentru Doru Popadiuc. Popadiuc în careu. Pressing făcut de Arădeni. Cov.
respinge Pablo Gaitan. Singur! Ieșeni în posesie. Preluat această responsabilitate după plecarea lui Liviu Ciobotariu, care alege să conducă balonul în dreapta. Onea se ascunsese însă în spatele adversarului. Oh, ce eroare la Pasalia, neașteptată, neașteptată această eroare. Dar repet, în momentul în care se pasează la firul ierbii, numai firul ierbii nu este ce se întâmplă în zona centru. Sopă e mingea destul de mult. Pasarea pe piept sau o preluare în zona gâtului. Centrare, Mățel. Oh, minge pe 6 metri. În primire. De fapt, dacă ne uităm la ceea ce putem defini centrul de greutate al unei echipe, este clar că Sibiul riscă mai mult repriza secundă. Vine centrare, Gaitan, este pasă, de fapt, mingea revine argentinianului, care alege versiunea unui șut mai degrabă comod, însă pentru Figuei Redu se grăbește Cristiano. Minge în față pentru Maioral, caută să recupereze Dâlbea. Gaitan, Pasalia, a plecat deja Onea pe poziție de extremă. De Iriondo nu mai joacă fundaș, joacă mijlocaltea dreptul. Preluare, Zaimovic!